Să vedem câți abonați avem. Avem 103 abonați. Mulțumesc tuturor care ne urmăresc și care ne susțin. Și mulțumesc pentru apreciere și pentru cadoul care l-am primit de la dumneavoastră. Mulțumesc încă o dată. Aș dori acum să răspund la întrebările care mi-au fost lăsate pe YouTube pentru abonații de 100. Începem cu întrebarea domnului Andy Popa, care îmi cere să explic, dacă se poate, despre albina carpatină. Aș vrea să-i spun că pentru aceasta am făcut un videoclip în care am prezentat toate tipurile de albine și poate urmări acest videoclip și să primească răspunsul. O altă întrebare este de la domnul Samuel Bonda, care întreabă de ce dispar albinele din stup și găsim stupii goi. Sunt două motive principale pentru care albinele părăsesc stupul. În primul rând, din cauza invaziei de păduchi. Dacă nu se face tratamentul de păduchi, albinele pur și simplu părăsesc stupul. Un al doilea motiv foarte important este acela că în vecini, undeva apropiați de stup, se găsesc aparate cu ultrasunete împotriva rozătoarelor sau insectelor și acestea le zăpăcește orientarea pur și simplu, ele ieșind din stup și neștiind să mai intre înapoi. Aș dori acum să vă spun câteva informații și curiozități pe care le-am întâlnit eu în timpul cât m-am ocupat de stup. Și să începem cu o întrebare simplă. De ce doar albine? Sau, mai bine zis, de ce dau din arii? Și răspunsul este clar, că doar. Dar știți cam cât poate să zboare o albină? O să meargă până la 4 km jumătate, având o orientare perfectă în această distanță. Dar să știți că albinele dau din arii și când nu zboară. Și când o fac aceasta? Fac pentru a păstra în stup o temperatură optimă pentru puiet. Pentru aceea fac aerisire, dau din aripi și la urdiniș și înăuntru și aerisesc stup. De asemenea, dau din aripi și tot nu zboară, tot în stup, atunci când apicultorul verifică stupul și ele, dintr-un motiv sau altul, nu au matcă. Și atunci foarte multe albine dau din aripi pentru a-și anunța lipsa mății. Mai e un motiv, când albinele tot dau din aripi și nu zboară, atunci când o albină sau mai multe găsesc un loc bun de unde pot să culeagă nectar și vin și anunță suratele să meargă cu ele la cules. Acum să mai vorbim despre altceva. Să zicem, care sunt cei mai mari dăunători ai albinilor? Și curios am să vă spun că cel mai mare dăunător al albinilor este omul. Și poate chiar stuparul. Un stupar care nu are experiență poate face tot felul de gafe, să provoce futișar, să nu știe cum să pregătească un stup de iernat, multe care pot să ducă la dispariția multor albine. Apoi tot omul este din nou în primul plan, folosind insecticide și pesticide în tratarea agriculturii și a pomilor fructiferi și, bineînțeles, că albinele sunt
foarte expuse. Ca să mai folosim tot, omul folosește în general, fără să știe, aparate cu ultrasunete împotriva rozătoarelor și împotriva insectelor, țânțarilor sau alte insecte. Fără să știe că aceste aparate afectează foarte mult orientarea albinilor, care nu mai știu pur și simplu să se întoarcă în stup. Să mai vorbim despre alți dăunători, ar fi păsările și în special prigorile, care dacă se găsesc în jurul stupinilor, poate să distrugă, să mănânce în fiecare zi până la 30 de albine. Și sunt foarte periculoase și pentru măci când pleacă la împerechiere, că poate să le prindă din zbor. Și apropo, dacă tot am vorbit despre măci, aș vrea să vă sfătuiesc pentru cei care au măci și vreau să plece la împerechiere, să pună pe acel stup un semn oarecare, o hârtie, un prosop, ceva, ca matca să-și dea seama exact unde trebuie să vină înapoi, mai ales când stupii sunt vopsiți în aceeași culoare. Un alt dăunător al albinilor, aș putea să-l numesc pe Jerry, adică partenerul lui Tom. Acest șoricel, dacă intră cumva în stup, face dezastru pur și simplu, în special când albinele sunt în ghem. Le mănâncă pur și simplu. Și ne dăm seama dacă este vreun șoricel în stup, dacă la udiniș o să găsim jumătăți de albine. Pentru moment, cam atât. Vă mulțumesc că sunteți consecvenți, că ne urmăriți și vă doresc să se audă cât mai mult buzeit în stupina dumneavoastră și să vă îndulcească pe dumneavoastră și familiile dumneavoastră. Mulțumesc încă o dată!